Edi, așa! Hai la tataia! Tataia, așa, la picioare! Ia! Picioare, nici ce picioare, tataia! Hai, așa, picioare! Hai, bănică! Ia! Salam, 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 ia bagă salam, Edi, ia! Ei, toată melodia la el aici. Ia, hai salame! De la salam, salam, salam! Ia fetița, așa, așa. Ia uite, ia. Nu pelea mică ce ești! Așa, iau. Zici-l fetiță să facă și ea. Hai salam, salam, salam. Ia uite, ia cum face, tu nu poți. Ia și tu, Edis, ia. Așa, așa. Nu pelea ce ești! Hai. Ia uite, Edi, cum face fetița, ia. Ia uite, și tu, și tu. Ia, hai, Edi, uite-te la ea. Edi, uite cu fetița, ia, fii atent. Ia uite, Ia uite, Edi, cum face fetița, ia și tu. Ia uite. Și tu, mama, și tu. Și tu, Edi, și tu, ia. Fă și tu, mami. Uite fetița, Edi, fă și tu ca fetița, ia fi atent aici. Ia uite la ea, Aoleu, de pelea mică ce... Hai la mireasă aici, dansează cu mireasă. Ia și mireasa. Hai cu mireasa, Edi, ia. Du-te și la mireasa, arată cum să dansezi. Duceți-vă amândoi cu mireasa acolo. Hai,